Nu știu dacă trebuie să vorbesc cu microfonul ăsta, dar n-am microfon. Eu am ce fac? Așa. Ultima oară când am venit era o singură cameră de la vedere, acum sunt trei. Care a venit eu. Așa că, bună seara, bine ați venit! Așa, sunteți obosiți? Vom avea trei prezentări, patru, și cu o pauză foarte energizantă în această seară. Numele meu este Andrei Costescu, sunt fondatorul și CEO-ul Emeredi, aici, în Responsori, o companie dezvoltatoare de aplicații mobile și consultanță pe zona de penetrare de companie. Și în seara aceasta sunt prezentator. Nu sunt moderator, nu facem panel, deci doar răspund cine sunt invitații. Sponsorii, mulțumim. Pauză. Bun. Îmi zice aici așa. Avem. În seara asta vom avea trei prezentări, așa cum ați văzut. Alexandre Zaharia, Head of Publicity la Today. Cristi Ignat, care urmează să vină, e canopist șef la Canopy. Mădălin Crăciun este UX designer la Emeredi. Și o să mai avem un invitat special pe Andrei Gariș, care este online brand manager la Tonica. Mulțumim sponsorilor, îi numesc. Conversion, Emeredi, Vinescu Ro, Web Digital, două parale, e-targeting și Digital Workforce. Ca să stimulăm cursul de întrebări, ca la fiecare ediție, Vinescu oferă 3 sticle de vin pentru cei mai activi 3 persoane. Cele mai active 3 persoane. Ați venit astăzi să vorbim despre mobile marketing, nu? Câte lume de aici lucrează într-o agenție de digital? Ok, deci aproape toată lumea. Cine lucrează la... Cine lucrează în companie, în zona de digital? Ok, avem câțiva. Unde multe lume în agenție? Mobile-ul, mobile marketing, de ce e interesant pentru voi? Că acum e peste tot? Sau... Nu știu exact. Poftim? E bine? Bine. Mai e o fiță sau chiar bine acum? Pentru că personalul încă nu vinde, dar e acolo. Dar o să vinde. Nu. Cine ai zis? Nu vinde? Bun. Da, sunt... Pentru cine de aici vinde mobile-ul, deja? Ok. Timid. Da, e clar că trendurile, toate trendurile din piață arată că mobile-ul va vinde din ce în ce mai mult. Și important este acum să ai o prezență coerentă pe mobile, să fie complementară cu celelalte canale de promovare, astfel încât atunci când și în piață va fi suficient de multă penetrare a mobile-ului, suficient de multe persoane care îl folosesc activ și mai mulți bani probabil în contul fiecăruia, să ai poziția fructașă. Dar legat de statistici, o să las oricum pe Alexandra să povestească mai multe, care a pregătit multe statistici. Să ne împărtoșească, Alexandra. Aici. Vă rog. Așa că o să încep câteva statistici ca să vedem exact ce înseamnă acest lucru.
Voi continua cu studii de caz din conturile clienților noștri. Am ales mai multe studii de caz din diverse industrie, diverse conturi. Unele sunt dintre clienții noștri actuali, alții sunt din conturi pe care le-am auditat de-a lungul timpului. Și în final avem și câteva, am câteva tips and tricks pentru voi referitoare la optimizarea campaniilor pentru mobile. Merge asta? Cum se situează Europa Centrală și de Est versus alte zone geografice. Chiar și Google a spus anul trecut, a recunoscut oficial, că în 2015 a fost primul an în istorie în care căutările de pe mobile au depășit căutările de pe desktop în foarte multe industrii. O, dar să știu că va trebui să le dăm mai lăt. Bun, ce se întâmplă pe social media? Se întâmplă același lucru, odată niște statistici interesante pe care le-am găsit, mai ales referitoare la Facebook, au fost referitoare la câți oameni utilizează Facebook doar de pe mobile, 47% la nivel global, fac acest lucru doar de pe mobile, nu intră de pe desktop. Pe LinkedIn, jumătate din utilizatori la nivel global petrec timp pe mobile. Ce se întâmplă pe Google Search? Aici am luat câteva date statistice din câteva industrii, industrii care sunt destul de competitive, ca să vedem exact ce se întâmplă în căutările pe mobile pe respectivele nișe. De exemplu, pentru televizoare, bineînțeles, fiind vorba de e-commerce, aici să vedem câteva picuri de Black Friday, suntem obișnuiți. Dar iată ce creștere a avut mobile în 2014, când a fost în mobile în 2014 și ce creștere a avut în anul 2015 pe cele două căutări. Este o creștere, este practic o dublare. Pe următorul slide avem aceleași statistici, însă pe alte două nișe. Am luat ca exemplu Sejur Bulgaria, da, este o căutare destul de des întâlnită, și organizarea evenimente, unde iar observăm aproape o dublare a căutărilor venite de pe mobile. În display, la fel, comportamentul s-a schimbat foarte mult. Datele sunt luate din Google Display Planner, sunt fresh, sunt din februarie 2016. Am luat câteva exemple variate ca să vedeți exact cum stă desktop versus mobile. Sunt câteva site-uri, cum ar fi, spre exemplu, EVZ, libertatea.ro, în care căutările pe vizitele de pe mobile și cele de pe desktop sunt aproximativ egale. Însă, sfatul medicului, custos.ro, în cazurile acestea, chiar traficul de pe mobile a depășit traficul de pe desktop. Și acum, o mică întrebare, să vedem dacă facem un mic guessing game. Să ghicim site-ul care este numărul 31 pe alexa.com, are traficul din România mai mare decât realitatea.net, hotnews.ro, altex.ro și chiar și decât exonline.ro. România este pe locul 19 la nivel global, ca volume de trafic, locul 1 este al Statelor Unite, locul 2 UK. Și Diesel a avut o super campanie acolo, acum la început de an. Știe cineva la ce mă refer? Asus. Ce-ai spus? Asus? Asus. Asos? Cred că la site-ul Asus. Da. Nu e corect. Google.ro? Nu e corect. Nu putem să le luăm comparativ, pentru că nu am avut date ca să vedem versus Google.ro. Cine a zis? Emar? Nu?
Este un site internațional. Cum? Nu. Incorrect. Facem review? Ești foarte aproape. Nu au avut promoție, dar s-au legat un pic de traficul crescut pe acest respectiv site de Valentine's Day. Deci aveți încă un mod. Nu? Facem reveal? Ok, deci bănuiai. Păi nu mai e. Apropo, poate câțiva din sală știu că au avut gratis secțiunea premium de Valentine's Day. Și că au avut o creștere de la un pățiție. Dar de ce e plurat aia? Așa era screenshot-ul. Eu vreau să dau tot, dar așa am găsit screenshot-ul pe admin.com. Dar putem să intrăm online? Acum nu mai este campania, dar bineînțeles puteți vă invit Pornhub.com. Ok, de ce am menționat acest site? Cum să mergi mai departe? Este un exemplu foarte concret despre ce se întâmplă pe mobile. Că un site care este foarte, foarte accesat la nivel global. Ei au publicat niște statistici pe care chiar vă încurajez să le... să le vizitați și voi, au un blog Official Insights, unde puteți să vedeți chiar și categorii de vârstă și cele mai populare cotări din România. Credeți-mă, foarte interesant. Pornhub, ziceți așa. Pornhub, da? Deci, seara în pat, pe mobil. Ok, ce este foarte interesant 2015 versus 2014 este că desktop-ul este în scădere, iar mobile este în creștere. Este un comportament care se vede în display across networks, chiar și aici. Ok, moving on, la lucruri mai pământești, mai serioase. V-am promis câteva studii de caz de la, din conturile clienților noștri, ca să vedeți exact ce vedem noi, să zic, ca o agenție, ca la nivel de vânzări. Noi vedem în jur de 20-30% ca medie în anul 2015 comenzi venite de pe mobile și sunt în creștere. Sigur, avem conturi în care volumul este mai mare. Aici vorbesc de industriile, de toate industriile pe care noi lucrăm. Noi lucrăm și pe e-commerce, și pe lead generation, avem clienți din auto, din fashion, electro-IT, chiar și sănătate, suplimente alimentare și așa mai departe. Adică avem o gamă foarte variată de clienți. Studiile de caz vor rămâne confidențiale, evident, de unde le-am luat, dar sunt din toată această gamă. Aici, de exemplu, este vorba de un e-commerce foarte intuitiv datorită pink-urilor, da? Sunt niște pink-uri care sunt de Black Friday. Bun. Ce vedem pe Facebook? Pe Facebook este un comportament, să zic, uneori chiar mai... utilizatorii uneori chiar stau mai mult pe mobile pe Facebook, da? Exact cum arătau datele statistice. Și avem unele conturi în care mobile chiar are costuri pe achiziție mult mai bune decât registrăm pe desktop. Ceea ce vedeți ca și conversii măsurate în statisticile de aici sunt fie lead-uri generate, spre exemplu programări la un test drive, da? Pentru domeniul auto, sau chiar vânzări directe venite pe site. În acest caz este un cont de lead generation, deci este vorba de generare de lead-uri. Ok. În Google AdWords, și aici lucrurile diferă destul de mult la o industrie la alta. După cum am spus undeva, cam la 20-30% comenzi le vedem venite de pe mobile. Însă, în unele cazuri, când site-urile sunt foarte bine optimizate și merg, funcționează foarte bine pe mobile, vedem un cost pe achiziție chiar mai mic pe mobile decât pe desktop. Practic, costul care trebuie, pe care trebuie să-l plătesc ca să achiziționez un client nou de pe mobile este mai mic decât cel de pe desktop. Însă lucrurile nu stau întotdeauna, cum să mergi mai departe, lucrurile nu stau întotdeauna la fel de bine, pentru că am auditat de-a lungul vremii conturi care nu au site-urile optimizate pentru mobile și atunci probabil o să vedeți niște statistici de acest fel, adică costuri pe mobile mult mai mari decât pe desktop sau chiar conversii prea puține uneori inexistente. Ăsta este un semnal de alarmă. Dacă vedeți acest comportament, nu este un comportament obișnuit. În mod normal ar trebui să vedeți un volum foarte mare de conversii de pe mobile. Dacă vedeți aceste semnale de alarmă, este bine să investigați un pic, să vedeți cam care ar fi problema.
Pot să vă dau un exemplu mai specific. În cazul 2, graficul de jos, este un cont pe care l-am auditat din e-commerce, care avea un proces de checkout foarte greoi. Mulți pași, multe câmpuri, trebuia să completez de două ori datele de livrare și de facturare. Și atunci este firesc ca mobile-ul să nu funcționeze la fel de bine ca desktop. Și, bineînțeles, în partea de final, vreau să vă oferi și câteva punturi din experiența noastră, ce ar trebui să faceți pentru a avea succes din campaniile de performance marketing pe mobile. Bineînțeles, totul trebuie să înceapă cu un landing page sau un cazul e-commerce, un site, un magazin online optimizat pentru mobile. Dacă nu aveți un astfel de site, încercați să nu faceți o investiție foarte mare în mobile pentru că nu va renta. De asemenea, e bine să vă uitați în rapoartele din analitic, din AdWords, din Facebook, să urmăriți tipuri de comportamente foarte atipice. De exemplu, noi când am observat CTR-uri prea mari sau rate de conversii prea mici, investigând mai în amănunt, am găsit niște probleme fundamentale acolo. Al doilea sfat este în legătură cu adaptarea campaniilor pentru acest instrument. Este o bună practică că atunci când faceți campanii, fie că de Google Search, fie că aveți o campanie display, fie că faceți ceva pe Facebook, promovați o aplicație, orice obiectiv de business ați avea, e important să folosiți toate tool-urile care vă sunt la dispoziție pentru a face o optimizare sau adaptare a ad-urilor pentru mobile. Mi-a plăcut în mod special ad-ul de la BuzzFeed App. Este un ad pe care chiar eu l-am văzut pe mobile, l-am luat ca screenshot și am vrut să-l includ în prezentare. Este un ad foarte, foarte adaptat, este exact în stilul lor, merge exact pe ideea brandului și te încurajează să faci, practic să instalezi aplicația. Al treilea sfat este legat și de o statistică pe care chiar Google a dat-o, și anume că undeva la jumătate din click-urile care vin pe reclame din mobile sunt din greșeală. Este un fapt cunoscut și de Google și noi îl vedem destul de des în conturile clienților noștri. Trebuie să aveți mare grijă atunci când aveți campanii de display pe mobile, să aveți grijă unde se afișează respectivele anunțuri, dacă merită să le afișați acolo, să gestionați foarte bine destinațiile de plasare, pentru că altfel puteți să vedeți un caz ca acesta. Este un cont auditat de noi, undeva în trecut. Este surprinzător, da? Deci, practic, dacă elimina mobile-ul, pur și simplu dacă nu afișa nimic acolo, ar fi economisit 1600 de lei, pe care puteți să investească în orice altă activitate de publicitate. Al patrulea sfat este legat de call tracking. Câți dintre voi folosiți instrumente de call tracking, chiar și cel de la Google? Ok, bun. Vă încurajez să le folosiți pe cât de mult putință, pentru că userii care fac call de pe mobile, când sunt on the go, vor avea tendința să vă apeleze business-ul. Nu vor avea de cele mai multe răbdare să completeze un formular de cerere ofertă sau să trimită un mail sau altceva. Google vă pune la dispoziție un instrument de call tracking pe care puteți să-l activați fie pe website, fie pe extensiile de anunț, de tip click-to-call, și să puteți să măsurați exact câte conversii vă vin din mobile, practic câți oameni vă sună. Iar statistici puteți să vedeți lucruri foarte detaliate, puteți să vedeți cât a durat apelul, la ce oră v-a apelat, dacă apelul a fost recepționat sau nu, tot felul de statistici interesante. Asta a fost tot. Câteva lucruri despre noi. Avem 10 ani experiență în online marketing, gestionăm campanii de mobile pentru clienți din variate industrie, cum am spus, dintre care și Ideal, Volvo, Colgan Banker, Rocast și mulți alții. Bineînțeles, sunt Alexandra Zaharia, aveți datele mele de contact, probabil că prezentarea va fi împărtășită cu voi. Trebuie să ne conectăm pe LinkedIn. Let's talk! Am o întrebare. Cum se prinde Google de statistice de call tracking? Cum se prinde Google? Da. Adică cum vede rapoartele, la asta te referi. Se folosește un număr de redirecționare. Practic atunci când afișezi reclama ta, lângă reclama apare un număr care nu este al tău. Este, să zicem, un fake number.
când cineva apelează acel număr, se face o redirecționare a apelurilor, ca și cum se face o deviere a apelurilor la telefon, ca tu cum primești un apel să mă sune pe mine. Deci nu plătesc banii de state? Adică nu? Nu, nu. Este un tool gratuit, nu plătești numărul, nu plătești costurile apelurilor de redirecționare. Singurul lui catch este că funcționează doar pentru traficul venit din Google AdWords. Adică dacă vrei să măsori, nu știu, Facebook, trebuie să folosești un third party. Și există un third party, nu avem partener care lucrăm pe partea asta. Ce competiți în Facebook sau de întrebare, mobile? Este o întrebare foarte, foarte bună. Depinde de la industrie la alta. De exemplu, din experiența noastră, ne-am văzut conversii bune pe mobile la costuri foarte, foarte ok din industria fashion. Deci Facebook pe fashion este grozav. Iar pe... Poftim? Pe fashion, da, cea mai din perspectivă, prea multă altăvarea, dar pe fashion am văzut conversia asta pe categorie completă sau mai multe femei decât pe bărbați? Ah, ok, asta e interesant, da. Să știi că e un volum într-adevăr mai mare la femei, nici am observat noi. Da. Ok, iar pe Google sunt unele industrii unde poți să ai chiar mai multe conversii de pe mobile decât cele de pe desktop. Și aici mă refer mai ales la, nu știu, servicii, chestii pe care le cauți on the go. Dacă cauți servicii de curățenie pentru firma ta, poți să faci o căutare când ești on the go în mașină, știi că ai nevoie, urgent și așa mai departe. Și atunci chiar observăm un volum mai mare de conversii. Dar depinde foarte mult de la caz la caz. Ce recomand? Display sau search? Pentru mobile? Search. E intenție de achiziție, e mult mai ok. Da? Dacă vrei să crești volumele și să scalezi, la un moment dat vei observa că search-ul nu mai este de ajuns. Ești limitat la efectiv câți oameni fac respectivele căutări. Și atunci o să ai nevoie de un pic de display. Rata de fake clicks era abonări din display. Da. Și mai ales, asta nu e oficial de la Google, este din experiența noastră. Cea mai mare problemă este cu afișarea bannerilor în aplicații mobile. Pentru că dai tap efectiv din greșeală. Deci nu e. E util dacă vrei să promovezi un joc similar sau ok, pe anumite industrii, dar trebuie să ai foarte mare grijă să nu le, nu știu, să nu dăm oamenii tap din greșeală, mai ales pe ecrane mici. Atunci, mulțumim, Alexandra. Mulțumesc și eu. Și invit acum, invit pe Andrei, de la Tonica Group, să ne povestească niște tipuri. Ok. Alina, la ce te pregătești? Eu am două slide-uri. Adică, mă rog, un slide la cererea lui Ionuț și unul ca să nu fie doar un slide. Da. Ăsta e unul. Așa. Și al doilea. Ăsta. Acum, Ionuț, unde ești? Vezi că am revenit cu poza. Acela nu este ceea ce credeți. Este un iepuraș work in progress. Faptul că arată diferit, asta este. De ce un iepuraș? În primul rând, mă bucur să vă revăd pe o parte dintre voi. Nu că nu mă bucur să vă revăd pe toți, dar nu știu cine sunteți, pentru că nu vă cunosc pe toți, vă cunosc doar pe câțiva. Pentru cei care nu mă cunosc, numele meu este Andrei Garici, sunt brand manager, brand analyst, sufletul petrecerii în cadrul agenției Tonica Group. O agenție 360, principalul client al agenției este farmacia inimii Catena, care alta. Avem reviste, avem pagine online, avem... ce mai avem? Avem patiserii, galerii de artă, mă rog, avem ce lucra. Despre ce o să vorbim? O să vorbim astăzi despre... Eu am să vorbesc despre mobile habits și mobile marketing în general. Pentru acest eveniment eu sunt un soi de... decolteu, ca să zic așa, într-o cameră în care este foarte frig și la un moment dat o să vedeți. Așa. Bun. Dacă îmi permiteți, o să vreau să încep prezentarea cu un quiz, ca să știu și eu cu cine stau de vorbă. Mi-am notat câteva întrebări. Nu am avut timp să pregătesc evenimentul ăsta, că nu-i
suntem în mare campanie acum. Și prima întrebare este care asta nu, cine, care sunteți umanitate, nu? Vreau să vă, era să ridice mâna cine nu are smartphone. Ok, deci, ați înțeles întrebarea? Să ridice mâna cine nu are smartphone. Deci, deci ați venit la un eveniment despre care știți despre... Deci ați venit la evenimentul care trebuie. Ok, câți dintre voi aveți iPhone? Da, deci voi sunteți ăștia cu bani. Parcă vă și iau, da, și vă cu portofelul acum. Ok. Să ridicem una cine are telefon dual SIM. Doi, mă. Știți că de obicei ăștia care au amante sau amanta dual SIM. Adică, pare, n-am știut. Îți las numai. Ok. Să ridicem una cine are telefon cu diagonală mai mare de 5-5. Inci. Da. Eram sigur, cu ochelari, da. Dar știți că e o Tinovo aici, chiar nu era nevoie să vă luați. Că și eu am la fel. Așa. Să le zice una cine are două telefoane. Păi stai mă, tu ai și doar simți două telefoane? Ok. Eu să știți că am purtat foarte mult timp două telefoane, dar nu că neapărat le foloseam, ci pentru că nu am fund. Și le purtam așa la spate și erau iPhone 3GS, alea care erau ușor curbate așa și toată lumea spunea, omul, erau pe vibrații? Poftim? Pe vibrații? Da, spuneam, și fund miștoare astea, știi? Și scoate și, și spune că ești. La urmă, nu e firesc. Așa. Și acum vreau să fiți un pic atenți, pentru că asta, de fapt, întrebarea asta are, e tot șpilul quizului. Să ridice mâna cine are un telefon mai slab decât unul cu un procesor quad-core de 2,7 GHz Cryte 450SM 910S. Treci la slide-ul 2. Serios? Tu știi despre ce am vorbit aici? Nu știi? Nu! Ok. Bine, atunci măcar unul mai slab de quad-core 1,3 GHz Cortex A53. Nimeni? Pe ce criterii vă cumpărat mă telefon? Sincer, eu m-am cumpărat telefonul așa. Am văzut că are pen. Știi? Era Galaxy Note 4. Era mare și avea pen. Mi s-a părut o chestie foarte cool. Deci n-am fost niciodată. Deci nu știu ce faci tu ai. Habar n-am. Nu. Dar oricum am fost foarte mândru. Am strâns, m-am lăsat de fumat. Am strâns bani, mi-am luat telefonul. Și aveam cel mai șmec. Nu. Aveam cel mai șmecher telefon de pe piață. Mă rog, pentru vreo două săptămâni, că după aia am vrut Note 5 și acum am un telefon vechi. Deci, ideea este că noi habar nu avem, de fapt, ce avem în buzunare. Că, nu știm, ne luăm niște telefoane pe care nu le folosim la adevărata lor valoare. Și de ce nu le folosim la adevărata lor valoare? Pentru că nu conștientizăm ce anume este telefonul, de fapt. Și ca să vă explic ce anume este telefonul, o să încerc să vă dau câteva exemple. De exemplu, primul exemplu. Omul a inventat mașina, trenul, vaporul, ce vreți voi, ca un sprijin pentru picioarele. Deci mijloacele de transport în comun, sau mă rog, mijloacele de transport sunt o prelungire a picioarelor noastre. Ne deplasăm mai repede, mai bine, mai comod și așa mai departe. Electrocasnicile, sculele, da? Sunt o prelungire a mâinilor. Să lucrăm mai repede, mai bine și mai eficient, da? Acum, ochelarii, de exemplu. Sunt o prelungire a ochilor. Vedem mai bine orice dispozitiv optic vine în sprijinul vederii noastre, da? Și acum o să vă întreb ce organ, ce membru credeți că este telefonul? Smartphone-ul. Second brain? Ar fi două organe. Pentru că rolul telefonului actual este să transmit și să preie informații. Deci, creier și tot ce înseamnă emitere de semnal. Ok. Altă opinie? A treia mână. Ce? A treia mână. Dar e noroc des, să înțeleg. Ok. Da. Răspuns corect B. Nu știu cine a zis a treia mână, dar da. Telefonul este, de fapt, penisul. Da! Telefonul, adică
este, cred că, da, și că, da, și penisul pentru ce este? Pentru, ok, la început e pentru bărbat, dar de fapt, până la urmă, e userul, nu e femeia. Așa e și pe telefon. Depinde. Depinde. A, avem și femei, haterițe. A, ok. Da, deci telefonul este organul masculin. De ce? Pentru că a devenit cel mai intim obiect pe care îl purtăm la noi. Ne trezim cu el. Ce e aia? Mai am un minut? Jesus Christ! Nu! Ok. Deci ne trezim cu mâna pe el, da? Cifre, ne ducem cu el la toaletă, da? Ne face vesel, ne face triști, da? Când este nou, mamă, ce scură mi-am luat! Când este stricat, băi, nu prea mai merge, știi? Cum era. Te poți lăuda cu el, dar nimeni n-are voie să pună mâna. Băi, nu pune mâna pe telefonul frumos. Adică e super intim. În geanta, în poșeta unei femei, mai poți să umbli. Asta, uiți în telefonul ăia, asta deja e crimă curată. Și atunci, dacă noi conștientizăm că telefonul este un organ masculin, foarte potent, nu înțeleg de ce el este promovat în specie. Mă rog, nu înțeleg. Eu înțeleg, dar mi se pare o discriminare totală ca el să fie promovat mai mult pentru fete. Și anume, niciodată nu o să vedeți o campanie la un model nou de telefon care să spună că telefonul ăsta e atât de deștept încât poate să rezolve o ecuație cu 10 necunoscuți. Că nu o să-l cumpere nimeni. A, dacă spune telefonul ăsta este atât de deștept încât o să-ți rezolve o relație cu 10 necunoscute, atunci s-ar putea să primești diferit. Dar întotdeauna se pune accent pe camera video, foto. Poți să-ți faci cel mai șmecher selfie. Pe noi ne doare curmă, scuzați, pe noi bărbații de selfie. Adică nu văd utilitatea. Voi vă face selfie, vă plântiți? Mă rog, eu cu Ionuț mai făceam. Dar nu din alea. Și nu înțeleg. De ce se pune accent? În condițiile în care 50% dintre femeile de pe planeta asta, ok, sunt urâte, da? Stați un pic. 100% bărbații sunt urâți. Adică, voi măcar stați bine. 30% sunt acceptabile, iar restul nu ne interesează că oricum sunt luate de aia cu bani. Deci nu înțeleg de ce telefonul mobil este prezentat așa ca un dispozitiv care hrănește narcisismul, setea de narcisism a femeii. Trecem peste chestia asta pentru că, oricum, ne luptăm cu mările de vânt. Și vreau să vorbim acum puțin despre cum valorificăm telefonul mobil în campanie de marketing. Problema cu telefonia mobilă, că am văzut și în prezentarea de mai devreme, foarte multă lume accesează de pe mobil anumite site-uri, mă rog, majoritatea. Ceea ce este adevărat, dar noi, cel puțin pe Catena, sunt vreo 60% accesări de pe mobil. Conversii? N-am. De ce? Omul e în fața farmaciei. Poftim? Probabil omul este în fața farmaciei când caută medicament sau... Nu. Nu. Pentru că, deși cei care folosesc smartphone-ul sunt aceiași care folosesc desktop-ul, când folosesc smartphone-ul, îl folosești în alt context. Adică, ați văzut, au fost foarte multe accesări pe Pornhub. Normal. Nu te poți duce la toaletă cu un test după tine, nu? Telefon, te uiți. Nu? E, și smartphone. Dacă facem o campanie, de exemplu, la ora 7:30 dimineața, îi vinzi omului, că el se trezește și când își pune cafeaua, deschide telefonul să vadă cine ce-a mai scris, cine online și așa mai departe. Și atunci îi vinzi mesajul. În timp ce bei cafeaua, consultă ultima noastră ofertă. E, s-ar putea să ai mai mult succes și lumea chiar să ți dea click pe benele tale și chiar să convertești. Știi clar că la ora 8, după ce bea cafeaua și își face efectul, se va duce la toaletă. Da? Și spui, după ce trage apa și folosești pelea de WC-ul, dă-i un puf de glei și poți să vinzi. Da? Sau,
normal, pe la ora 9:30, mai mult ca sigur persoana respectivă este în trafic. Și nu poți să vii cu un banner sau cu un mesaj, nu știu, general, care nu-l atrage. Poți să vii cu ceva de genul, nu știu, lasă-te mirosită în 69, Rexon. Sau, mă rog, în ce vei, 301, metrou, nu? Adică să ajungi la sufletul omului, cumva. Că așa, este ca și cum ai merge în centru vechi să arăți, da? Că e foarte multă lume, știi? Și mergi acolo și te plimbi. Ce? Și la un moment dat vezi că nu prea bagi kebabul în lipie, da? Mergi acasă, ca bou. Și a doua zi te întreabă ăștia la birou, bă, ce ai făcut, mai convertit aseară? Da, nicio conversie. Pentru că nu este suficient să fii relevant, să te vadă lumea, știi? Trebuie să fii și credibil. Bine, nu o să vă spun cum merg eu în centru vechi, pentru că nu merg. Eu merg undercover în centru vechi. Și acum, am făcut o aplicație, că vorbeam mai devreme de aplicații. Foarte interesant. Majoritatea aplicațiilor sunt pentru femei. Voi ce aplicații folosiți? Folosiți aplicații? Bine, nu vorbim de Facebook. Aia e într-adevăr unisex. Da? Folosiți aplicații? Da. Ce aplicații? Maps. Ok. Care? Maps-ul Maps? Ai net? Ok. Da. Ei, fetele au acolo, nu știu, calendarul menstrual. Au cum să ajutăm culorile. Cum să le ținem de kilocalorii. O grămadă de chestii. Fun. Noi, băieții, avem Waze. Avem Waze. Știm unde sunt gaburi în București. De ce îi faci o aplicație să știi unde sunt gaburi în București? Dacă încalci legea, nu? Adică, bă, ești un infractor, ești. Oricum. Na, am trecut de la poși la infractor. Nu înțeleg chestia. Noi am făcut o aplicație. Am făcut o aplicație cea mai apropiată farmacie Catena. Utilă, dar nu are niciun caz. Adică, ok, eventual, când ești, nu știu, băi, sunt stricat la curte ceva. Așa că deschid aplicația. Care e cea mai apropiată. Da. Căuți farmacia. Da, cauți cea mai apropiată farmacie și mergem. Da, nu mergem. Stai un pic, deschid și Waze. Nu mergem la farmacie, fără să ne uităm pe Waze. De ce? Vrei să o părind? Da, vrei, nu. Vreau să vreți măcar cu ei. Nu? Da. Ei. Și am făcut aplicația asta până când ea nu a avut mare succes până când am început să livrăm din farmacie, adică să-ți ridici produsele din farmacie. Și atunci chiar a fost utilă, pentru că lumea intra și vedea care e cea mai apropiată farmacie și își ridica produsele de acolo. Dar, noi rămânem cu Waze și cu gaburii din proximitate. Nu înțeleg de ce nu a făcut nimeni o aplicație pentru bărbat, nu știu, unde sunt curbele din București. Nu? Dădeau foarte mult stres și celorlalte aplicații. Da? Urmează. Ok. Bine, Max. Băi, să știi că ai un abonat. Ok. E foarte simplu. Adică aplicația asta ar da sens și celorlalte aplicații. Înainte să te duci să te distrezi, treci pe la catenaș, dar nu uita să ocorești echipajele. Da? Bun. Și ca aplicație, o să închei cu o poveste personală. Am încercat să-mi caut dragostea pe Tinder. Față de Tinder. Asta putea să spune că este o aplicație și pentru bărbați. Dar după cum ați observat, nu prea aveți ce să alegeți de acolo. Deci, din nou, e pentru voi. Ce am încercat să-mi fac, să-mi găsesc mai dragoste pe Tinder? Am căutat o aplicație relevantă în sensul ăsta. Și Google a spus că Tinder e cea mai relevantă aplicație. App Store a zis la fel. Play Store la fel. Prietenii au zis la fel. Băi, dacă vrei, vă spun pe Tinder. Deci mă uit la voi, parcă vă recunosc pe câțiva, dar ar fi eu al dracu dacă am luat un like. Nimeni. Mă rog, într-un final am găsit. Și am zis, da, nu. Uite, Tinder este o aplicație relevantă. Într-adevăr, 2 săptămâni am vorbit pe aia. 2 săptămâni. Dar, până la urmă, Tinder este o aplicație relevantă, da? Dar este credibilă? Nu știu. Și de ce vă spun asta? După 2 săptămâni de idilă, ne-am văzut. Era cam posă să mor.
Doar că aveam un penis mai mare ca al meu. Deci. L-ați măsurat? Mai făcut, nu mai avem o să-ți așa. Da. Așa că, dacă vreți să fiți, să aveți succes în mobile marketing, cred că ar trebui, cred că aveți două șanse. Unu, ori să targetați foarte bine și să vindeți niște mesaje foarte credibile, ori să aveți foarte mulți bani și să vă afișați într-un mare stil, dar să mergeți doar cu mesaje de brand. Fără să le câștigați awareness și atât. Nu știu, părerea mea. Acum, dacă nu sunteți de acord, puțin o pasă. Cam atât am avut să vă spun. M-am încadrat în timp? Nu. Nu m-am încadrat. Ok. Asta este. Vă mulțumesc mult și vă aștept și la ediția următoare. Vă mulțumesc. Mulțumim, Andrei, pentru prezentarea tonică. Așa. Cristi, ai ajuns unde ești? Uite pe acolo. A venit Cristi, direct de unde ai venit? De la Digital Marketing Forum. Ce, puteai vorbi de acolo? Nu, caut un încărcător, dacă mă ajut eu, un încărcător de iPhone 5. Avem și oameni cu bani, sigur. Cine a zis care are? Ce era acum la sus, dai? Ai încărcător? Nu, dar capul nu, nimeni? Mie ține bateria două zile. Și n-am mai ținut. Așa, ai pus speaker acolo? Da, cred că. Cristi aici spune frumos aici, legenda spune că a participat ca speaker, jurat sau moderator la peste 100 de evenimente din Europa Centrală și de Est. Cu astea două de aia, 102 evenimente. Da? Mă un pic peste. Cristi, te las pe tine. Am găsit unul. Ce drăguță, mersi. Am ajuns pe telefon. După Cristi, după prezentarea lui Cristi, vom face o pauză de 15 minute să bem cafea pentru a fi energizat pentru prezentarea lui Mădălin. Da? E tot lumea fresh. Partea drăguță, eu ca moderator am un singur obiectiv, să ne cadrăm în timp. Momentan suntem în timp, folosesc timpul ăsta să zic ceva. Bun. Gata? Cristi? Da. Ai cuvântul. În fine. 15 minute. 15 minute toată prezentarea? Da. Mă, e mult sau puțin? Stai. E puțin, e puțin. Dacă faci întrebări, trebuie să mai spun două sticle. Ok, gata. Mai am 14 deja. Salut, numele meu este Cristian Igran. Am o experiență de aproximativ 10 ani, aș zice, în marketing online. De foarte curând, de o lună jumătate din ianuarie, am lansat această agenție numită Canopy. Canopy înseamnă în engleză the highest printre altele. Înseamnă și the highest place in the forest. De fapt, copacii care formează coroana, sunt copacii ăștia înalți. Și mi-a plăcut foarte mult semnificația de acolo și sloganul nostru și ceea ce ne propunem noi, mai exact, Taking Digital to New Heights. Ok, o să încercăm un joc. Sunt sigur că lui Marius nu se face jocul ăsta. Două întrebări retorice și două task-uri. Foarte, foarte simple. Am mai încercat jocul ăsta din ea și a căzut site-ul, da? Mai vedem o dată dacă merge. Am mai fost întrebarea asta. Câți din voi aveți smartphone la voi? Ok, asta era una de întrebările retorice. Câți din voi aveți conexiune la internet? Ok, am pățit să nu existe. Ok, deschideți browserul vostru. Există șanse foarte mari să piceți site-ul și să nu iasă a doua oară cu chelul astăzi, dar o să mai stați zică nimic. Așa, ați deschis? Dar de fapt e bine dacă nu l-ați deschis tot. Intrați pe canopy.ro, canopy.ro, slash gol, de la Adar Gol, da? Gol. Am văzut zis cu ea, e bine. Gol 2. A, e bine, e bine, e bine. Ia. Bun.
E un mesaj pe care vreau să-l promovez un pic și anume faptul că business-ul tău, dacă ai un business online, a murit, nu? Da. Începe să mai ai la un mesaj. Dacă ai un business online, business-ul tău este naked. Deci este 100% gol. Este gol-golut, gol-pușcă, cum vreți voi să-i ziceți. De ce? Pentru că practic poți să vezi orice la business-ul respectiv. Dacă tu îi spui că ai telefoane pe site de la 900 de lei, e foarte ușor să intre să vadă că ai un singur telefon care e 900 de lei și restul telefoanelor sunt de la 1500. Dacă spui că ai cel mai mic preț, e foarte simplu să intre la tine pe site și la toată concurența ta și să vadă că de fapt nu ai cel mai mic preț. Dacă spui că ești extraordinar, e al naibii de simplu să-și dea seama că nu ești de fapt extraordinar și că există alții extraordinari și tu ești sub ei. Și așa mai departe. E foarte important, când ai un business online, să gândești corect mesajul pe care vrei să-l transmiți audienței tale. Este al naibii de important. La prezentarea de la Digital Marketing Forum de adineauri, am avut niște exemple în care la căutări simple, de genul laptop ieftin sau cadouri de 8 martie sau fapt astea două erau, dar sunt și multe altele, intri, vezi o reclamă, ți se promite ceva și ajungi pe site și este cu totul altceva. Și am văzut chestia asta de la rezultate de pe prima poziție, care costă nu aș zice chiar cel mai mult, că pot să fie și de pe poziții mai joase, dacă sunt mai bine optimizate, să costă mai puțin, dar costă foarte mult să fie locul întâi în Google. Și promitea ceva, ajungeai pe pagină și era altceva. Era o reclamă, de exemplu, de la Flanco, care spunea că are oferte la laptopuri de nerefuzat. Dădeam click și ajungeam pe pagină unde erau laptopuri de 13.000 de lei. Deci pe primul ecran era laptop de 13.000, 4.000, 5.000 și ceva de genul ăsta. Și erau, într-adevăr, două pe la 2.000. Pe bune, le pot refuza, adică și le refuz ușor. Da? Asta vreau să subliniez eu prin chestia asta. O să vă meargă la un moment dat, dacă mai încercați. Bun. Am aici câteva statistici de anul trecut de la Breeze Mobile cu privire la piața din România de anul trecut. 114,9% penetrare pe mobil. Când am întrebat câți din voi aveți smartphone, cred că era peste 90% din sală. Smartphone-ul și internetul în România devin din ce în ce mai accesibile. Și devin accesibile pentru aproape orice public. Mama mea are smartphone de vreo jumătate și stă pe Facebook și postează și dă share-uri și like-uri și comentează. Nu tot timpul îmi place de a face asta. Bunica mea, cred că, care are 81 pic de ani, mai are un pic și și ea și ea, adică la modul ăla e. Da? Și pare, adică mama că merge la bunica, care stă într-un sat de lângă Botoșani, da, far, far away, are acces la internet, are 3G, adică e foarte ok. Aici sunt câteva statistici cu privire la acești utilizatori de smartphone. Deci sunt în total 10,5 milioane de smartphone-uri în România, conform Breeze Mobile. Împărțite în felul următor, sunt 22 de milioane de SIM-uri, 9 milioane de abonamente și 13, din care 9 milioane de 800 de abonamente și 13 milioane de cartele. 6,5 milioane de utilizatori pe Facebook în 2015. Astăzi spunea Dragoș Stanca că 75% din traficul de pe Facebook este mobile. Sper să fi înțeles bine, totuși. Dar zic că 75% din traficul de pe Facebook este mobile. Like, fucking huge. Este o groază. Bun. Facts about the smartphone. Am câteva chestii, zic eu, elementare, de bază, de bun simț, pe care vă recomand să vă gândiți mai în detaliu la ele. Și cum puteți să folosiți aceste chestii în business-ul vostru. Telefonul este shareable. Așa cum zicea colegul de adineauri, îl ții tu personal. Deja sunt foarte puține momente, și am stat acolo pe 99%, sunt foarte puține momente în care îl dai cuiva. Și momentul în care îl dai cuiva e așa, te uiți la el să vezi ce face. Da?
cam asta este feeling-ul când șeruiești telefonul, dar 99% din timp este la tine. Da. Și asta este o chestie foarte importantă, pentru că nu este ca laptopul. Laptopul este mai ușor de șeruit. Desktopul, la fel, este mai ușor de șeruit. Da? Poate să intre foarte ușor iubita, soția, copilul, copiii pe laptop, da? Și de multe ori intră. Sau chiar și pe tableta, aș zice. Dar pe telefon e altceva. Este not shareable. Este targetez pe bază de individ, aș zice. It's connected to the internet, most of the time. Și opțiunea România, în marea majoritate a timpului, este conectat la internet. Dar fie că ești pe 3G, 4G, fie ai acces acum aproape, cred că la, nu la toate, dar la foarte multe terase, locuri publice, ai acces la internet. Vodafone parcă lansați acum, de curând, internet la metro. Și, mă rog, dacă nu știu, și Digi are de ceva acum. Are locația fizică a ta. Da? Știe locul unde ești. Lucru destul de greu de făcut cu alte device-uri. Ok, se prinde și laptopul acum că ești în București, dar smartphone-ul știe exact unde ești, știe locația unde ești tu. Este imediat, dar are efect imediat. Dacă mergi pe stradă și vezi se întâmplă ceva lângă tine sau vezi o pisică și îți place, poți să faci poză și să o pui pe Facebook imediat. Dar lucrurile se întâmplă imediat folosind smartphone-ul. Poți să dai pe Twitter, poți să dai pe orice altă rețea de socializare, poți să faci un video, da? Știu că anul trecut, dacă nu mă înșel, lase foc o mașină pe unde stăteam eu și auzisem o bubuitură, am ieșit pe balcon, am văzut mașina și am început să filmez și am pus pe Facebook. Adică a fost aproape, de fapt, aproape, a fost instant, instantă reacția. Da? Și it's high performant. A ajuns să fie aproape un laptop, adică laptopurile de acum ani buni de zile sunt încadrate cumva într-un telefon. Sunt foarte, foarte performante. Fac poze de calitate, au viteză foarte mare, pot să răspund la mail-uri very easily, joc jocuri complicate și așa mai departe. Bun. Care este cea mai mare provocare a mobilului? Când vorbim de advertising, de tine ca business, care vi se pare vouă cea mai mare provocare? După aia vă zic care e a mea. Exact. Asta cred și eu că e cea mai mare provocare. Faptul că ai multe informații pe care să transmiți într-un spațiu foarte mic. Asta, pe de altă parte, cum mi-am schimbat mașina acum recent, am foarte puțin spațiu de depozitare. Ceea ce era foarte frustrant la început. Foarte frustrant. Adică nu aveam loc să pun nimic în torpedou. Deși era din clasă mai mare chiar decât mașina anterioară. Dar chestia asta m-a ajutat cumva să fiu mai organizat. Adică folosesc doar lucrurile esențiale. Același lucru face și screen size-ul. Te forțează să arăți utilizatorilor doar esențialul, doar ce e cel mai important și ceea ce crezi tu că are nevoie utilizatorul. Și cred că știți studiul ăla în care un magazin, dacă nu mă înșel, a venit cu 24 de tipuri de dulceață, le-a pus pe toate la rafturi, le dădea la toți să guste și după aia a doua zi a venit doar cu 6 tipuri și efectul a fost că mai mulți gustau din cele 24, dar mai puțin cumpărau. Versus din 6 cumpărau mai mult și gustau mai puțin. Da? Cu cât ai mai puține opțiuni, practic, cu atât șansele să cumpere sunt mai mari. Așa și aici, te forțează pe un spațiu limitat să afișezi mai puține date, dar mai relevante, cel puțin, teoretic. Ok, prima regulă în mobile marketing trebuie să fie mobile friendly. O să sar repede pentru peste asta că este cumva redundantă. Adică în 2016, sincer, cred că în România, cel puțin, se pare lame, și chiar se pare lame, să nu ai un site optimizat pe mobil. Deci este, din punctul meu de vedere, cel puțin este absurd să nu ai un site cât de cât optimizat pe mobil. Oamenii folosesc, adică au ajuns site-uri foarte, foarte mari, site-uri 50% din trafic, din mobil. Deci este un pic absurd, aș zice.
A doua regulă. Este bine să înțelegeți că folosim mobilul în mod foarte diferit față de desktop sau laptop. Foarte diferit. Pe Google nu scriem cu aceeași comoditate întrebările pe care le avem și pentru care căutăm soluții. Da? Deci ele sunt mai scurte. Deci brusc se schimbă practic toată strategia de mobile din Google Ads. În general căutăm locații. Da? Folosim mobile-ul, să căutăm locații. Este foarte ușor să căutăm o locație. Și așa mai departe. Deci trebuie să înțelegeți cât de diferit este comportamentul publicului vostru țintă când folosește mobilul versus când folosește desktop-ul. Astfel să abordați corect strategia de marketing overall. Mobilul are câteva opțiuni care fit sau feature-uri care din punctul meu de vedere sunt outstanding. Și anume asta cu tap to call. Se pare foarte tare. Da? Deci cauți, nu știu, un cabinet dentar și dai click și sună și gata. Dar nu trebuie să iei numărul, să-l formezi, să dai copy-paste și așa mai departe. Pur și simplu dai tap și sună. Da? Sau poți să te duci pe un site și te dai click pe locație și îți spune open in Google Maps sau Google Waze sau Maps-ul de pe telefon. Da. Sunt câteva opțiuni care eu personal consider chiar outstanding. Și ar trebui să le folosiți pe site. Pe site-ul optimizat pe mobil. Este very social friendly. Da? Este foarte ușor să facem o poză și să o punem pe Facebook și să o share-uim. Sau să facem un video și să o share-uim. Sau să dăm like-uri, să dăm scroll down, scroll la infinit, care nu se mai termină, da? Și în ultimul rând, advertise accordingly. Gândiți-vă, așa cum ziceam adineaur, gândiți-vă la o strategie diferită pentru publicul care intră pe site-ul vostru de pe mobil versus de pe desktop. Este, în primul rând, cea mai simplă chestie sunt campaniile de Google Ads, de Google Search. Dacă pe desktop e ok să mergi pe cuvinte cheie foarte nișate, de genul laptop Sony Vaio modelul XYZ și scrie exact modelul și scrie tot query-ul ăla care are 4 cuvinte și un port și nu te deranjează, pe mobil nu o să faci asta. E foarte greu. S-ar putea să scrii laptop ieftin sau pur și simplu laptop. Da? Faptul că cineva scrie laptop în Google de pe telefonul mobil, mie îmi spune că este foarte interesat să-și cumpere laptop. Ok, nu știu foarte multe informații despre el. Nu știu ce buget are, nu știu ce tip de laptop vrea și așa mai departe. Dar interesul lui de achiziție, din punctul meu de vedere, este unul mare. Este unul, s-ar putea chiar mai mare decât din desktop. Și teoria mea e asta pentru că mobilul ca și device îl folosim de cele mai multe ori ca și fan. Da? Facem poze cu el, intrăm pe site-uri de socializare, pe Facebook, intrăm pe video, ne uităm la filmulețe, jucăm jocuri. Ok, noi de aici probabil trimitem și mail-uri, folosim și pe business, dar marea majoritatea timpului folosim ca și fan. În momentul în care cineva intră de pe mobil și scrie laptop, renunță la partea aia de fan, ca să caute un produs. Deci eu personal cred, n-am făcut încă studii pe tema asta, dar personal cred că interesul este mai mare din zona de mobil. Să puțin pe search. Aici sunt câteva sfaturi cu privire la ce începusem inițial și nu te-am încit. Și anume faptul că business-ul tău este naked, este gol pușca online. Și esențial este acest lucru. Triple check the promises from your ads. Foarte, foarte multe click-uri le luăm aiurea. Și le luăm aiurea nu din cauza utilizatorilor. Le luăm aiurea din cauza noastră. Pentru că noi nu știm să livrăm un mesaj corect către audiența la care vrem să ajungem. Ok? Conectează reclama cu landing page-ul unde ajung utilizatorii. Și puneți întrebarea, ok, oamenii ăștia au dat click pe reclama aceasta și au ajuns pe acest landing page. De ce nu au și cumpărat? Ce au văzut în reclamă și nu au văzut pe landing page? Și
Și puneți întrebarea asta de multe ori, de foarte multe ori. Use prices as much as possible. Asta mi se pare ok pentru că eviți niște click-uri, decât să spui în, într-o reclamă că ai laptopuri ieftine, mai bine spui laptopuri ieftine începând de la. Sau laptop de la, pur și simplu. Pentru că îi spui, îi setezi corect așteptările celui care dă click. Dar dacă îi spui laptop ieftin, pentru mine un laptop ieftin s-ar putea să fie 2000 de lei, pentru mama s-ar putea să fie 1300. Mama vii căutăm laptop ieftin. Și vedem laptop ieftin. În schimb, dacă mama vede laptop de la 2000 de lei, nu o să dea click pe reclamă. Cum? Și asta e adevărat. Făcusem, apropo, foarte bună, un minut, mai. Foarte bună sesizare. Făcusem la un moment dat un mic, mic experiment. 5 prieteni. I-am rugat să caute ceva pe Google și voiam să văd dacă dau click pe reclama mea și dacă nu dau, să întreb după aia de ce. De la un advertiser. Nu e. Deci e doar un... nu pot zic că e un statistic, o statistică sau ceva, pentru că e vorba doar de 5 persoane. Au căutat ceva jucării de, pentru copii. 3 dintre ei au dat click pe prima reclamă fără să citească. Fără să citească. Și mă uit și întreb după aia, dar de ce ai dat? Păi că e prima. Este ușor ceva de mobil sau pe desktop? Desktop. Bun. Use google.co.uk to analyze ads, landing pages și așa mai departe. De ce? Pentru că este o piață mult mai dezvoltată ca piața noastră. Chiar dacă comportamentul este foarte diferit acolo față de la noi, da, ei sunt mai avansați, cumpără mai ușor și așa mai departe, ei au trecut prin niște etape. Etape prin care s-ar putea să trecem și noi sau s-ar putea să le sărim. Dar bugetele sunt mult mai mari acolo. Din moment ce bugetele sunt mai mari, înseamnă că, teoretic, cel puțin și atenția pe ce fac ar trebui să fie mai mare. Și nu în ultimul rând, focusează-te mai mult pe produs, pe landing page, pe site, decât pe media. Este al naibii de ușor să faci o campanie și pe mobil, și pe desktop, și pe orice, și să aloci un buget și să-l cheltui sau să-l investești. Este foarte ușor. Dar gândește-te dacă este bine să faci chestia asta sau merită mai mult să investești în produsele tale. Adică între a băga, nu știu, 5.000 de euro în Google AdWords și a spune că are laptopul ieftine, s-ar putea să fie mai bine să faci cumva să ai de aia 5.000 de euro, să-i bagi în discountul la laptop și să ai laptopul ieftine și să bagi, nu știu, 500 de euro. Doar zic. Da? E o idee. Bun. Thank you. De vă. Întrebări? Timpul era și întrebări? Nu, nu, nu. Ce, acum 50 de minute. 50 de minute de întrebări. Da, da. Dacă să mă bucur sau să nu mă bucur. Poți prezentare. Da. Deci mă bucur. Ok, mulțumesc. Uite, avem o sticlă de vin. Se fac tot fel de semne în spate ca să încurajez. Am auzit că vinul funcționează. Deci, cine pune o întrebare, câștigă o sticlă de vin. Hai, mă. Be brave. Nu vrea nimeni, are lumea de vină din acasă. Ok, vă mulțumesc, că seara frumoasă. Acum luăm pauză, 15 minute, ne ajutăm cu cafea și cu bătul bună de netul. Sau rețelist, socializare.